Bun venit la Ecocritic! Acest podcast apare în cadrul proiectului Filmăm și scriem despre dezinformare, manipulare și ingerință informațională străină, susținut și finanțat de Republica Estoniană din fondurile pentru cooperare în dezvoltare și asistență umanitară. Invitata mea de astăzi este un om absolut special, Natalia Zaharescu, autoarea investigațiilor în slujba Moscovei și adevărat fenomen, armata digitală a Kremlinului. Una dintre cele mai populare și cred că de impact investigații la noi. În slujba Moscovei a avut premii atât în țară cât și peste hotare și eu sunt sigură că și armata digitală a Kremlinului la fel va fi în toate premiile care sunt posibile, fiindcă într-adevăr se merită. Salut, Carolina! Da. Mersi că m-ai invitat și de cuvintele tale foarte frumoase, prea frumoase. Da, cred că deja e important impactul și ce înțelege societatea din ceea ce facem noi. Premiile deja sunt ca un bonus, ca să folosim niște termeni tot din această investigație, pentru că cei care plăteau oamenii foloseau acest termen bonus. Cât de tare te-a marcat munca asupra investigațiilor, chiar ambelor? Da, cred că m-a marcat foarte mult. Aș minți dacă aș spune că nu s-a schimbat nimic după asta. Inclusiv ca jurnalistă am reușit să înțeleg mai multe despre, în general, despre jurnalism și despre societatea noastră și cum este construită și în ce mod funcționează unele situații care îi aduc pe oameni să facă parte din niște grupuri foarte, nu știu, obscure, ciudate și dăunătoare până la urmă pentru societatea noastră. Da, și ca om cred că m-a schimbat foarte mult. Probabil faptul că au avut un oarecare impact, poate mi-a dat mai multă încredere în mine ca persoană. Care au fost concluziile la care ai ajuns, iată, făcând această investigație și poate chiar ce efect a avut asupra ta lucrând în timp la aceste investigații? Cele două investigații despre care ai vorbit cumva au o linie roșie, pentru că ele arată un singur fenomen foarte mare, faptul că există o ingerință foarte imensă din partea Rusiei aici în Republica Moldova și sunt folosite diverse instrumente. Dacă anul trecut s-au folosit în mare parte instrumente financiare prin care oamenii pur și simplu erau cumpărați ca să voteze într-un anumit fel, anul acesta, după cum arată această nouă investigație, armata digitală a Kremlinului, strategia un pic s-a schimbat și se merge pe influențare directă a minților și a modului de gândire a cetățenilor. Banii tot nu lipsesc, ei sunt foarte prezenți, oamenii primesc bani ca să posteze mesaje propagandistice pe rețelele sociale, dar ca impact se dorește ca asta să se întâmple la un nivel mult mai mare, pentru că știm că rețelele sociale sunt acum foarte prezente în viața fiecăruia dintre noi. Și vedem că pe asta se țintește, pe rețele, pentru a transmite mesajul la cât mai multă lume. Cum apreciezi în prima investigație și tot cum erau organizate lucrurile și a doua, iată aceasta, care acum recent, armata digitală, care este mai eficientă, după părerea ta, sau care mai periculoasă pentru țara noastră? Anul trecut noi am arătat faptul că o rețea de probabil sute de oameni, pentru că ulterior au ieșit și cei din poliție și procuratură cu date care arătau că în rețea ar fi 130-140 de mii de persoane. Iar noi am reușit, eu și colega mea, Măriuța Nistor, am reușit să ne infiltrăm în două asemenea grupuri. Și am văzut că lucrul se făcea cumva din gură în gură, de la ușă la ușă, cum ar veni, pentru că oamenii erau cooptați în jurul unor adrese sau, după cum am înțeles noi mai târziu, chiar în jurul secțiilor de votare.
pentru că ca să devii membru într-un grup din această rețea trebuia să fii exact de la o anumită adresă sau de pe o anumită stradă dintr-un anumit sector al Chișinăului. Nu puteai să fii parte dintr-un grup care e în sectorul botanică dacă tu locuiești în Buiucani. Deci ei s-au organizat foarte clar, având scopul de a controla cât mai aproape și cât mai eficient modul cum votează oamenii. Pentru că, după cum am văzut, oamenii erau sunați chiar în ziua votului și erau întrebați: tu câți oameni ai adus la vot? Uite, eu îmi notez aici, eu am un om care verifică, care este în secția de votare și care poate, nu știu cum verifica sau vedea câți oameni de-ai noștri au venit acolo să voteze. Deci ei au încercat să facă o structură cât mai aproape legată de acest proces de vot și de secțiile de votare. Și am văzut că banii erau transmiși printr-o bancă, de la o bancă rusească, Pромsвязьбанк. Banca este apropiată de Ministerul Apărării al Rusiei, din care înțelegem că este și acesta un instrument al războiului hibrid. Da? Nu veneau aici, slavă Domnului, bombe, rachete peste noi, deși am mai văzut niște bucăți de drone căzute aici, dar veneau acești bani cu scopul de a influența direct opțiunile de vot ale cetățenilor de aici. Dacă ți amintești, scopul lor cel mai mare era legat mai ales de referendumul privind integrarea europeană, iar prezidențialele erau cumva pe plan secund, dar în final ei totuși au dictat pentru cine sau împotriva cui să voteze cetățenii în al doilea tur la prezidențiale, dar și în primul tur. Am văzut câțiva candidați susținuți de această rețea. De data aceasta, am și arătat în această investigație nouă, Armata Digitală a Kremlinului. Mare ne-a fost mirarea când am primit un apel telefonic de la un număr de telefon din această rețea. Acest număr de telefon este unul de pe care eu mai fusesem sunat atunci când eram infiltrată printre ei și ei credeau că eu sunt un activist de-al lor. De la acest număr mi s-a dictat cum să votez în al doilea tur la prezidențiale, deci este același număr, doar că sunt voci diferite, ei sună diferiți oameni, se prezintă foarte frumos. Mai întâi mi-a mulțumit că am rămas cu ei în echipă, mi-a spus pe numele de cod pe care îl dădusem atunci în rețea, Irina, și m-a rugat, m-a întrebat dacă vreau să particip la niște instruiri legate de rețelele sociale. Asta se întâmpla la 4 zile după al doilea tur al prezidențialelor. Deci nu s-a oprit nici pentru o clipă și au continuat activitatea și au schimbat strategia și au mers cu pregătirile foarte, foarte devreme, pentru că ei au înțeles că această rețea fizică poate fi baza unei rețele virtuale deja, pentru că mai întâi au fost selectați, din câte spunea unul dintre acei curatori, pentru că după ce la telefon am dat acceptul să particip în aceste instruiri, instruirile se petreceau într-un chat de Telegram închis, iar cei care făceau instruirile erau niște vorbitori de limbă rusă, despre care putem înțelege că sunt din Federația Rusă. Și iată, unul dintre acei curatori a spus la un moment dat că au fost sunați câteva mii de activiști pentru a fi invitați în asemenea proiect digital. Oamenii au fost instruiți, au fost luați de la zero, iar ulterior, după ce au văzut că sunt pregătiți, le s-au dat însărcinări să publice aceste mesaje propagandistice. Și dacă inițial se baza totul pe rețeaua Shore, deja în ultima parte a investigației se poate vedea că oamenii sunt extrași, cei mai competenți în opinia lor în acest domeniu, și incluși într-un alt proiect care este, spunei, plătit direct de la Moscova, care nu este plătit de Blocul Victoriei și care transmite efectiv narațiuni rusești, fără a susține direct vreun partid. Efectiv vor să transmită aici mesajele
anti-europene și de susținere sau de apropiere cumva de ceea ce numesc ei valori rusești. Iată, în investigația ta menționezi că ei sunt motivați prin remunerare bănească. Cum crezi? Oamenii aceștia au o rea intenție când acceptă acest job să-l facă? Ei sunt conștienți de efectele negative care ar putea urma sau acest lucru ei nu-l conștientizează și sunt doar oportuniști și doar doresc să facă ceva bani? N-aș putea să mă pronunț foarte clar, pentru că e clar că nu sunt nici psiholog, nici sociolog. Sunt un jurnalist care am stat cumva printre ei și am putut să-i observ. Dar sunt oameni, probabil, ar putea fi toate categoriile pe care tu le-ai menționat. Sunt și oportuniști care nu-și pun foarte multe întrebări de unde vin acești bani și dacă sunt niște bani curați, dacă sunt niște bani, nu știu, cât de transparent ajung ei aici. Sunt și oameni care cred în anumite valori sau pur și simplu sunt mânați de ura în care, din aceste mesaje pe care ei sunt puși să le distribuie și în care ajung și ei să creadă, pentru că sunt mesaje foarte tăioase, foarte așa isterice, care fac apel direct la niște instincte de bază, da? A și spus una dintre curatoare că modul prin care poate fi influențată o societate sau decizia cuiva sunt două modalități, frica și banii. Deci, frica foarte mult acționează inclusiv în mințile celor care distribuie această propagandă, iar scopul este ca prin aceste mesaje să transmită frica în întreaga societate. Dar, da, probabil sunt ar fi diferite motivațiile celor care sunt acolo, dar presupun că totuși motivația principală sunt banii, pentru că au fost foarte multe întrebări despre bani, mereu oamenii tot aduceau aminte de bani, pentru că inițial nu se plăteau bani, doar se menține cumva acel grup prin tot felul de promisiuni, dar da, banii eu cred că sunt motivul principal. Crezi că sunt și urmăritori ZDG, că eroii tăi au privit investigația, cum n-ai primit niciun feedback deocamdată din partea eroilor, cea de anul trecut și poate și cineva din anul acesta? Nu, n-am primit mesaje, comentarii de la ei. Eu am încercat să-i contactez pe cei curatori, pentru că puteam să comunic cu ei prin Telegram, dar ei nu au avut nicio reacție. Înainte de a publica investigația, le-am spus că eu am documentat ceea ce voi faceți, eu sunt jurnalistă, vă rog să-mi răspundeți, în primul rând, nu știu, cine sunteți, pe cine reprezentați, de ce faceți asta, cine vă plătește, dar desigur că au rămas fără răspuns aceste întrebări. Iată, spre deosebire de anul trecut, când am publicat investigația, anul ăsta am văzut o activizare pe rețelele sociale, presupun că nu e întâmplător acest lucru, în sensul în care am început a vedea pe pagina mea de Facebook comentarii foarte asemănătoare cu ceea ce transmitea această rețea. Comentarii, nu știu, răutăcioase, care puneau la îndoială în general toată investigația, că ar fi o invenție, că și da, asta este o deosebire. Lumea, înțeleg că nu neapărat ar putea să fie din aceeași rețea, pentru că dacă poți să te uiți așa mai atent pe ce se întâmplă în internetul nostru, presupun că sunt mai multe rețele de felul ăsta și sunt mulți oameni care, iată, transmit aceste mesaje anume de narațiuni prorusești. Iată, apreciind impactul investigației tale de anul trecut și investigația ta de anul acesta, ai observat diferențe, sigur că începând de la numărul de vizualizări și, în general, impactul în comentarii. Cum îl apreciezi? Care este mai mare, anul trecut sau anul acesta?
Investigația de anul trecut, dacă să ne uităm la vizualizări, are mai multe, într-adevăr. Noi atunci am publicat în 2 părți. Prima parte publicată de colega mea, Măriuța, are peste 370.000 de vizualizări pe YouTube, peste 470.000. Iar a doua parte pe care am publicat-o eu are peste 320.000 probabil. Această investigație de anul acesta are, cred că, aproape 150.000 de vizualizări. Presupun că în anul trecut a fost, într-adevăr, un video mai dinamic. Acolo am văzut fețe, am văzut oameni, am văzut emoții, indignări. Numai e acel cadru când șefa Măriuței de la Dobrogea, tante Raia, îi spune 1000 de lei rămâne la mine cât face. Deci e absolut epic momentul când ea pur și simplu și ia partea ei de bani, și care arată un fenomen foarte curios, că în această rețea construită pe înșelăciune și pe corupție există la fel corupție, da? Oamenii se fură, unii de la alții îi fură și iau. Sau momentul în care eu fac cunoștință cu șefa mea de sector, o vorbitoare de limbă rusă, care îmi spune, uite, și era acolo și o altă doamnă care teoretic m-a adus ea pe mine în rețea și mi-am spus, uite, ea e șefa ta, eu sunt șefa ei, iar acolo sunt șefii mei, fiind lângă un oficiu unde urma să ne întâlnim cu niște reprezentanți de lor. Deci iarăși arată ierarhia asta strictă pe care ei au făcut-o în cadrul rețelei. Anul acesta avem la fel foarte multe expresii tari, da, și faptul este că nu-i vedem pe oamenii ăia, pentru că ei niciodată nu și-au arătat fața, doar vocile. Le cunoaștem și cred că le-aș recunoaște să le aud în alt context cu siguranță, pentru că i-am ascultat câteva luni la rând vorbind și instruind și dând indicații. Ei foarte mult, curatorii din Rusia, au folosit foarte multă terminologie din asta aproape militară, de exemplu. Ei spuneau, trebuie să trecem la un alt nivel pentru că suntem acum într-un război informațional. Sau că noi acum vom descoperi o nouă față a trupelor digitale. În limba rusă, curatorul care s-a prezentat, Adam, a folosit termenul internet vaiska. Deci, cumva noi am tradus trupe digitale sau armată digitală, armată pe internet. Și el a explicat faptul că ei promovează acum o agendă împotriva, el folosea termenii ăștia, globaliștilor, pe care îi punea într-o conotație negativă, îi le dădea, da? Și a spus că Zelenski, Maia Sandu, ei sunt globaliștii cu care noi trebuie să luptăm și să le dăm o ripostă. Deci acum putem vorbi deja de un război informațional nu prin interpretări, cum să tragem concluziile și să ajungem că e război informațional. Acum deja avem mesajul direct. Exact, da. Deja nu mai mergem nu ne ascundem că nu mai este așa, este doar discuții, sunt unele neînțelegeri, nu, avem deja nemijlocit o confirmare direct de la Moscova, am putea spune, prin vocea acelor curatori. Desigur, dar era clar și până acum că se întâmplă lucrul ăsta. Cumva unii încă nu înțelegeau. De exemplu, personal am avut o discuție cu persoane chiar din jurnalism care ele activau la posturile afiliate Șor și îmi spuneau că nu mai sunt interesați cei de la Moscova. Da, noi vorbim, dar nu mai sunt interesați și nu mai luăm noi în serios lucrurile astea. Adică e un job care noi îl facem și chiar nu afectează niciun fel. Nu ne trebuim noi Moscovei nici într-un caz. Acum înțelegem că nu e chiar așa, că vorbind lucrurile astea ar putea avea un impact drastic. Și cum crezi, noi chiar trebuim Moscovei? Eu cred că cei care au observat în ultimele decenii ce se întâmplă aici în Republica Moldova de la declararea independenței și până în prezent pot vedea cu ochiul liber că
Cei de la Moscova nu au renunțat nici pentru moment să aibă o influență aici în Republica Moldova. Și asta s-a întâmplat prin diverse evenimente, prin diversi politicieni care au reprezentat aici interesele Moscovei, deși spuneau sau spun în continuare că reprezintă interesele Republicii Moldova. Iar faptul că, iată, din 2022 Ucraina a fost invadată pe scară largă și avem un război deschis în țara vecină, a intensificat lucrurile și a intensificat încercările și Rusiei de a schimba lucrurile aici în Republica Moldova, de a influența cât mai mult posibil politica internă, mai ales politica externă, pentru că este clar că ei nu-și doresc ca Republica Moldova să devină parte a Uniunii Europene, pentru că imediat ar pierde masiv din influența pe care o au aici în continuare. Deci, să spui că Rusia nu are nicio treabă și că nu-și mai dorește ea așa de mult să influențeze aici lucrurile, e ca și cum te ascunde după deget, n-ai observat elefantul din cameră. Este, nu știu, ori naiv să crezi asta, ori rău intenționat să spui asta. Iată, dacă privim lucrurile pe ansamblu, cu prima investigație și aceasta a doua investigație, cum crezi, acum se continuă ceea ce se făcea înainte fizic sau deja doar s-a trecut pe online? Noi n-am reușit să observăm lucrurile ca în această investigație, ce se întâmplă la modul practic fizic, da? Ce face blocul Victorie și toți activiștii lor. Dar noi vedem ca jurnaliști ce se întâmplă în spațiu public. Ei au continuat acele proteste mai ales în fața instanțelor de judecată, că tot au avut loc mai multe procese care le vizau pe membrele acestui bloc, da? Evgenia Guțul, Bașcana Găgăuzii, Marina Tauber, care acum deja se află în Federația Rusă. Am văzut și alți colegi jurnaliști care făceau reportaje de acolo, care întrebau efectiv pe oameni ce scrie pe placatul pe care îl ține și tânăra nu putea citi în limba română ceea ce i s-a dat să țină. Deci e clar că nu știe de ce a venit acolo, a venit pentru că probabil i s-a plătit pentru asta. Și vedem acțiunile poliției care tot face percheziții pentru a spunând despre faptul că există în continuare activități de finanțare ilegală ale unui grup criminal. Asta putem presupune se întâmplă pentru că banii n-au încetat să vină în Republica Moldova, ei sunt foarte inventivi, ei continuă să găsească căi pentru a aduce aici banii și pentru a finanța aceste activități ilegale. Respectiv, indirect putem asuma că lucrurile încă se întâmplă, nu știm cu ce intensitate, dacă se întâmplă cu aceeași intensitate. Deja vom vedea și cât mai aproape de alegeri ce vor face, pentru că din experiența anterioară este clar că ei se mobilizează foarte rapid înainte de alegeri și vedem dacă va fi poate iarăși asmuțită această întreagă rețea pentru a vota într-un anumit fel la aceste alegeri. Cum crezi, cum putem noi convinge acești oameni să refuze, să se implice în aceste lucruri, să nu ia acești bani? Iată, este o posibilitate să ajungem la ei. Cum vezi tu acest lucru? Acum mi-ai pus o întrebare foarte complicată. Cred că nici autoritățile noastre, care de fapt ar trebui să facă lucrurile astea, n-au un răspuns exact. Probabil dacă am putea să ne uităm așa pe două căi, da? Sunt două căi. Una este prin sancționare, prin pedepse, alta este prin comunicare. Și acum să ne gândim care ar fi cea mai bună dintre ele sau dacă mergem doar pe una sau e bine să le aplicăm pe ambele, da? Cei care și-au vândut voturile și pentru care există dovezi clare, probabil multă lume ar spune, da, ei trebuie sancționați, ei trebuie să plătească această amendă, chiar dacă este foarte mare, pentru Republica Moldova, amenda maximă cred că e 35 de mii da. sau 37 de mii.
E o sumă foarte mare. Dar, pe de altă parte, i-ai sancționat și ce faci cu ei? Asta înseamnă că ei vor refuza în continuare să participe la asemenea ilegalități. Oare? Pe unii poate, da, îi va convinge și i-am auzit pe mulți zicând, dar nu mai trebuie mie niciun șor, niciun bani de la el. Pe alții, dimpotrivă, poate îi va înrăi și vor spune că, uite, ăștia străi, eu am să fac și mai mult împotriva lor, de ce m-au sancționat. Nu vor înțelege că ceea ce au făcut este ilegal. Și a doua cale despre care vorbeam, comunicarea. Comunicarea care trebuie să se întâmple cumva într-un limbaj și cu niște mesaje foarte aproape de înțelesul, de mintea celor care fac asta. Și asta cred că e foarte, foarte dificil. Am văzut că poliția are campania asta, acum nu-ți vinde votul, că poți pierzi totul sau ceva de genul ăsta. Eu aș fi curioasă să văd impactul unei asemenea campanii de comunicare, dacă ei pot să îl evalueze într-un anumit fel sau nu. Și cred că, probabil, iată, eu mă uitam la care sunt mesajele pe care le transmitea această rețea. Mesajele lor erau, în mare parte, nu de a lăuda pe cineva, dar de a denigra. De a denigra Uniunea Europeană, Occidentul, valorile europene pe care ei le numesc cumva degradante și tot așa. În general, tot procesul de integrare europeană. Și, iată, asemenea mesaje poate cumva funcționează, dar trebuie să ne gândim cât de etic ar fi noi să folosim asemenea mesaje, da? Cei care suntem de bună credință. Cred că este o dilemă morală și nu știu dacă e corect să aplicăm asemenea tip de mesaje sperietoare. Dar da, e un răspuns pe care nu cred că pot să-ți-l dau acum foarte exact. Probabil sunt mai multe chestii care ar trebui aplicate, ar trebui studiate și trebuie găsit un mesaj foarte clar și de înțeles, ușor de înțeles pentru acești oameni. Să înțeleagă că noi ei au de ales într-o lume în care este haos și nu este regulă și în care oamenii sunt, nu știu, ierarhizați în funcție nu de meritele lor, ci în funcție de alte circumstanțe și o lume corectă și o lume în care tu ai șansa să te manifesti, dacă tu ești corect, dacă tu ai abilitățile necesare, da. Cumva, cred că trebuie prezentate așa, într-un echilibru aceste situații. Iată, analizând cum s-a întâmplat după alegeri, am văzut chiar la voi la ZDG a fost un material în care voi ați mers în teren, ați vorbit cu oamenii care au fost amendați după ce au fost probe îndeajuns că au vândut votul sau au primit bani de la șor. Care a fost impactul și ce părere ai tu dacă s-a ajuns la cei oameni care au fost deja amendați, cumva i-a schimbat sau a avut un impact din contra mai degrabă negativ? Chiar n-aș putea să-ți spun care e impactul. Probabil, nu știu, unii au înțeles, alții nu. Dar poate ce ar trebui să înțeleagă cei care primesc aceste amenzi, pentru că ei erau îndemnați din cadrul rețelei să nu dea telefonul la poliție, să nu dea numele celor din rețea, într-un fel, erau îndemnați să-i protejeze pe ceilalți, cei care i-au corupt și le-au dat acești bani și i-au pus în această situație de pericol, în loc să se protejeze pe ei înșiși, pentru că mesajul autorităților este dacă vii și declari, iată, ce ai făcut, ești pus într-o situație de a avea, nu știu, de a nu fi sancționat sau avea o sancțiune mai blândă. Iar cei din rețea îi puneau ca pe un scut viu să reziste și să pur și simplu să apere această rețea coruptă. Deci oamenii trebuie să se gândească, cred că, care este interesul lor, să-i apere pe șefișorii lor din rețea sau pe ei înșiși.
Natalia, acum dacă ai avea ocazia să te infiltrezi încă o dată, ai mai face-o? În momentul ăsta, azi precis nu. Dar nu știu ce să spun. Eu cred că nici de data asta nu m-am gândit că o să fie o infiltrare, adică nu era în planul meu să mă infiltrez. S-a întâmplat că ei m-au invitat și am zis că da, e evident că trebuie să această oportunitate nu trebuie ratată. Dar dacă o informație de interes public major trebuie expusă și unica modalitate este prin această infiltrare, eu cred că un jurnalist trebuie și poate să-și asume această situație. Eu nu zic să ne infiltrăm pentru orice situație și pentru, nu știu, dar infiltrările sunt exact pentru cazurile în care tu altfel nu poți afla această informație. Pentru că, da, există diverse situații și diverse dileme morale. Unii jurnaliști nu ar accepta să se infiltreze, dar în contextul în care există această necesitate, eu cred că trebuie cumva asumată. Așa, după ce ai făcut investigația, ai fost la serviciu, deja aveai gânduri ca să ai mesaje negative, ai avut emoții foarte... Cum a fost ziua publicării? Iată, cum a fost în momentul ăla când ai publicat investigația? Da, ziua publicării este foarte emoționantă de fiecare dată. Cumva mi-am amintit de anul trecut, când am publicat atunci a doua parte a investigației, când au fost copleșite de multe mesaje și majoritatea și anul trecut și anul acesta au fost mesaje pozitive, oamenii au apreciat, am primit foarte multe mesaje calde și de încurajare. Nu cred că, nici nu m-am gândit că o să fie momentul în care să primesc aceste mesaje negative, nici nu mă concentrez pe aspectul ăsta în mare parte. Dar da, s-a întâmplat să primesc niște mesaje. Nici nu erau mesaje, erau comentarii de la niște conturi anonime și la un moment dat am zis că nu știu dacă a fost o decizie foarte bună să intru în discuții cu ei, dar pentru că știu precis că asta le amplifică lor impactul, dar cumva am intrat într-o discuție în comentarii cu unul dintre aceste conturi, care tot susținea la fiecare postare de-a mea că asta este fake, că este o scenare și că trebuie să mă străduiesc mai mult pentru că sunt niște... Nu știu, a văzut el scenarii mai bune și am zis că eu tot am văzut conturi mai autentice decât ale tale, pentru că am intrat pe pagina aia și era absolut o pagină goală. Dar, nu știu, cred că e și asta o dilemă, să intri cu ei în discuție sau nu. Pentru că nici să-i lași să spună tot ce vor ei fără o replică nu cred că e corect. Pe de altă parte, lor le amplifici, da, le dai prea multă însemnătate. Probabil asta trebuie să se gândească și poate cei care ne privesc ce faci atunci când intri în discuții cu cineva, iată, pe subiecte de genul ăsta, te gândești, dar de ce face el asta? Oare crede el chiar așa sau face parte dintr-o rețea și e impus să facă aceste comentarii și primește bani pentru asta? Apropo, într-adevăr, iată, mă gândeam cum să le explicăm oamenilor. Este cazul să intri, să explici, să scrii în comentarii, să combați, să vii cu argumente sau, din contră, să ignori aceste mesaje? Cum crezi? Păi uite, numai ce spuneam. Nu știu exact care ar fi cea mai bună. Dar dacă într-adevăr este o informație care crezi tu că trebuie combătută, cred că trebuie să nu lași omul ăla să-și spune toate prostiile și da, toată lumea n-are nimic împotrivă. Pentru că în comentarii oamenii intră și le citesc și câteodată rămâne, nu ceea ce s-a spus în reportaj sau în toate lucrurile astea, dar rămâne anume comentariu, că iată s-a întipărit că cineva a comentat că băi, asta nu este adevărat. Și atunci o devalorizat toată munca jurnalistului. Și aici e un băț cu două capete. Una că comentezi, că îl promovezi, alta este că leși minciuna
confruntată. Exact. Și aici e iarăși o dilemă, iarăși intrăm în dileme, într-adevăr. Cu toate acestea, eu cred că putem încuraja oamenii să discute, să chiar și în față, când se întâlnesc față în față, probabil nu atunci când deja omul este în plină emoții și este deja agresiune, acolo deja nu mai merge cazul să-i explici, fiindcă... Da, omul care deja e implicat foarte tare și cu pasiune, e greu de convins că ceea ce spune el sau ceea ce crede el nu e chiar așa. Dar cred că trebuie să discutăm, într-adevăr. Trebuie să discutăm, cu toate că nu știu cât de deschisă în general lumea și societatea să accepte discuții în contradictoriu pe subiecte politice sau geopolitice. Da, este. Dar întotdeauna o discuție cu respect față de persoana cu care discutăm, asta ar fi de ajutor. Poate nu va schimba imediat situația, dar îl va îndemna pe celălalt să se gândească sau să-și pună întrebări. Cred că întotdeauna trebuie să fim pur și simplu respectuoși, să avem argumentele la noi și asta va crea cel puțin o impresie bună despre noi în fața celuilalt și asta poate va conduce ca și ideea pe care noi o spunem să fie acceptată mai ușor. În familie, cu rudele, cu prietenii, tu discuți despre teme politice, teme care le investighezi, subiectele, sau acesta este un tabu la tine în familie? Mai discut, nu neapărat, nu despre asta sunt toate discuțiile noastre, dar da, mai discut câteodată. Familia mea știa, de exemplu, că eu fac această investigație, nu tare le-a plăcut, că e a doua oară, trebuie să fii mai așa, stai mai cu minte, nu te băga, e firesc să-și facă griji, dar le-am explicat că nu pot să renunț la un subiect, pentru că este foarte, foarte important acest subiect. Da, desigur, eu cred că în toate familiile se discută despre politică, mai ales acum în preajma alegerilor, mereu sunt discuții de genul ăsta. Așa, poți să ne spui cum vezi tu viitorul țării noastre? În urma acestor investigații și în urma unei experiențe enorme în jurnalism, cum vezi tu, iată, viitorul țării noastre? Mi-ai pregătit numai întrebări complicate. E cel mai complicat podcast, cred că, la care vii, da? Cred că da. Eu făcusem un interviu cu ambasadorul Uniunii Europene care pleca deja, Yanis Majeix, la final de mandat. Și asta a fost ultima întrebare pe care i-am adresat-o, dacă el este optimist sau pesimist legat de Republica Moldova. Și el a spus că este optimist și că are încredere în societatea noastră și în noi ca țară, ca stat. Acum, când veneam aici, discutam cu un taximetrist și el spunea despre faptul că vai, toți au furat până acum și acum toți fură, dar nimeni nu știe. Și a început să-mi spună nu știu ce informații pe care el a văzut-o pe internet, că toată lumea spune așa, dar toată lumea vorbește așa. Zic, unde ați văzut asta? Păi am văzut pe internet. Și nu m-am putut abține să spun că, uite, eu lucrez în presă și de fiecare dată când lumea spune că a văzut pe internet, mine asta mă indignează, pentru că lumea poate spune orice pe internet. Și el a fost de acord, da, că e adevărat că nimeni nu poate să-ți ia telefonul din mână și să-ți interzică să comentezi sau să postezi. Dar, da, am văzut, de exemplu, o altă opinie, nu atât de optimistă. Omul care își face munca de zi cu zi, o muncă grea, care zicea că lucrează până noaptea târziu, care își dorește ca toți hoții să fie puși la pușcărie, și înțelege și despre influența Rusiei, că, iată, nu ne lasă în pace, dar nu e foarte optimist despre ce urmează să se întâmple. Și acum, nu știu, eu ca jurnalist, ceea ce am făcut acum, ca poate un defect profesional, ți-am prezentat două opinii diferite. Eu nu ne-am cumva
nu am obiceiul să îmi prezint opiniile așa în public despre poate ce ar fi, ce ar urma să se întâmple, pentru că nu sunt un analist politic sau expert în acest domeniu, dar vreau și eu să fiu optimistă, într-adevăr. Vreau să cred că oamenii noștri sunt mai isteți decât cei care vor să-i manipuleze și vor să-i păcălească. Da? Pentru că omul nostru de la țară, el foarte bine înțelege când cineva vrea să-l mintă. Când cineva vrea să, nu știu, la magazin nu-i dă banii pe restul integral sau pentru, nu știu, s-a înțeles cu cineva să facă un serviciu și îi cere la urmă mai mulți bani. Omul înțelege și își apără dreptul. Eu cred că e foarte simplu să-ți dai seama și cum se întâmplă lucrurile la nivel național și internațional. Când cineva îți zice pe de o parte că noi îți vrem doar binele, că uite la noi frumos, familie tradițională, valori, ortodoxie, creștinism, dar pe de altă parte îți lovește vecinul cu bombe, da? Sau pe de altă parte îți pune embargo la vinuri sau îți taie gazul, deși este un contract care stipulează că gazul trebuie să vină. Eu cred că sunt lucruri foarte simple și la suprafață pe care oamenii noștri foarte bine le înțeleg. Și doar un pic trebuie să pună lucrurile cap la cap. Deci, dar asta, ca oamenii, ca societatea să fie mai bine, nu știu, orientată spre ce ar trebui să meargă, cred că și au un rol foarte imens politicienii noștri care trebuie să vorbească în primul rând foarte clar și onest cu oamenii, să fie cât mai transparenți și să nu, prin acțiunile lor, să nu devalorizeze această idee de integrare europeană, care cred că este calea cea mai bună totuși pentru Republica Moldova, pentru că dacă ratăm această șansă, rămânem în această zonă gri, foarte ușor de controlat de la Kremlin și cred că asta nu-și dorește societatea noastră. Eu cel puțin asta nu-mi doresc. Da, cu adevărat, sunt în total de acord și sper că noi vom continua această cale europeană și țara noastră va avea un viitor frumos. Eu rămân optimist, așa sunt eu de fire mai optimistă. Eu întotdeauna încerc să găsesc, chiar la fiecare episod, încerc să găsesc o parte mai pozitivă. De asta și-am pus la fiecare episod, la final, să discutăm despre viitor și cumva să dau un pic de speranță oamenilor care ne ascultă că, nu sunt încă lucrurile pierdute. Suntem într-o bătălie care încă nu este determinat finalul. Asta este mesajul. Cu siguranță. Da. Noi trebuie în fiecare zi să luptăm, inclusiv pentru lucrurile obișnuite, pentru să obții ceva pe care tu ți-ai propus să reușești astăzi, așa cum faci un efort în fiecare zi, așa în fiecare zi noi trebuie să luptăm și pentru ca să ajungă țara noastră mai bine. Și iată, dacă tot acest podcast va apărea exact înainte de alegeri, cred că ar fi bine să venim și cu un mesaj, să îndemnăm oamenii să meargă la alegeri. Mi-au plăcut cele mai haioase, acum s-a făcut și o campanie cu Famarie, dar tu ți-ai ales bărbatul sau ți l-a pus, sau o campanie foarte bună de comunicare, de îndemn la vot și prin acest podcast vreau și eu să îndemn lumea să meargă la vot, să-și facă o decizie. Asta este foarte important, fiindcă fiecare om, fiecare părere, să zic așa, fiecare decizie luată poate fi decisivă și vă îndemn pe toți să veniți la vot. Cred că Natalia ți-a alătură acest îndemn. Cu siguranță. Asta este un drept de care pur și simplu trebuie să ne folosim. Am văzut și la alegerile precedente cât de mult au contat, de exemplu, la acel referendum, fiecare vot a contat. Da? Diferența a fost foarte mică între da și nu, astfel că este important ca în ziua alegerilor să mergem și să facem lucrul ăsta, să ne gândim foarte bine cum votăm, dar să mergem neapărat pentru că este dreptul nostru și trebuie să-l folosim. Eu îți mulțumesc mult pentru interviu. Știu că am dat cele mai complicate întrebări.
Dar eu am fost foarte curioasă să aflu lucrurile un pic mai în detaliu și chiar mai aprofundat, să venim cu ceva informații. Mi-a făcut o foarte mare plăcere să discut cu tine. Ești un om minunat. Îți doresc succes în continuare. Sunt sigură că nu doar acum vom auzi de numele tău, dar și în viitor vom auzi. Eu îți urez succes în continuare. Mulțumesc tare mult! Mulțumesc, mi-a plăcut și mie să stăm aici de vorbă și să aibă succes podcastul și impact. Eu vă mulțumesc mult că ați urmărit podcastul Ecou-Critic cu Carolina Buimestru până la capăt. Vă îndemn să dați un like, un comentariu, să faceți o distribuire, astfel eforturile noastre să nu fie zadarnice și să ajungem la multă lume, să comunicăm cu ei, să ajungă informația și de ce nu să înceapă să își facă o alegere, o decizie finală. Eu vă zic pe curând și nu uitați, gândirea critică este principala armă împotriva dezinformării. Pe curând!